Salutare, bun, bine am găsit la un nou episod de Team Fortress 2. Acum jucăm Team Fortress 2 Randomizer cu critice. Vreau să vă zic de ce am filmat 20 de minute și nu s-a filmat nimic. Deci tot ce am filmat eu a fost degeaba. A fost o pierdere de timp. Vreau să postez alt joc, dar vedeam că nu mi se deschide și am zis că mai bine joc ceva care mă joc așa repede, știu să joc bine și da, stai un pic, dau un sonor mai încet, mi se pare că se aude mai tare. Se aude mai tare jocul decât mine. Hai că se aude bine. Da, asta nu-mi place. Mi s-a mai întâmplat asta odată. Holy shit. Miu. Holy shit. Cât bulană. Dacă vedeți că nu prea vorbesc, să știți cum mă conce. Îmi trez. Mor, scatule, mor. De 3 ori la rând medic. Ce să mai... Și că follow me, Doc. Dar pe cine crezi că i-am follow? Băi, bulano. Bă, da, asta nu-i fain. Chiar dacă ai medigan, nu merge să te propulsezi și pe tine când face un sticky sau roche și am murit. În afară de bet, e un loadout care îl mai folosesc. Stați liniștit, că e bine. Și că, lasă, am auzit ce aici. New! Fire! Una. Oh, head! Nu sunt foarte bun sniper. Un sniper cu machina și cu medigan și cu battle. Holy shit, ăla chiar ratează. Woo! Cui pasă de flamethrower care l-am primit? Nu mă gândeam că o să ajung aici. O idee. Shut up! Haide, pui mei! Gata. Scuzați de faza aia, dar... Beb. Nu, știi ceva, numai. Opțiuni. Audio. Multiplayer. Unde era la mouse? Voice. Gata. Taci în pui mei. Așa, deci am primit Titan Trio cu ăsta și cu nu știu, Boleger sau Alibabas, nu știu. Așa, băieți, vorbiți, voi până mâine. Eu vă las. Fain, loadout. Mie îmi place, uitați, puteți vă uitați în dreapta, vedeți că ăștia vorbesc. E fain când ăștia vorbesc ca proști și nimeni nu-i aude. Bă, ăștia care vorbesc tot timpul ar trebui să primească ban. Sau, nu ban, doamne. Ăsta, mai are voie să intre pe server. Uitați, shut up kids. Munci. Mulat. Are you mad? Uitați-vă ce bug există aici. Vedeți, eu sunt blue. Și uitați-vă cum e mâna de a demo. De ce? Restul itemele e așa. What the fuck? A fost un paro cu sunet de heavy, dar eu l-am auzit. Mamă că...
Hai! Ăla-i spy. Sau nu? Băi, iară Golden Range. Window Maker. Oh my god, why? Deci ce fain, ăsta l-a omorât pe ăla. Și între timp l-a omorât și pe ăla. Frontier Justice, Flare Gun și Fist of Steel. Știi că pe unele servere mergi să faci asta. Flare Gun-ul. Și nu glumesc. Bă, nu știu ce încerc. Da. Can't see. Deci avem asta și... Asta e fist. Dar frate, cea mai prostie, dacă ai fist, nu deci cred că ăștia n-au pumni, ăștia nu știu să dea cu pumni. Cum adică, frate, nu poți să ții fist, îi ții într-o formă ciudată, urâtă, doamne. Uite zici, deci eu sunt heavy cu mâna de spy. Fine. Nu știu ce mai pus și Sepper-ul sau Epsep-ul sau ăsta. Păi l-am pus degeaba. După părerea mea. Black box. Mamă. Da, așa. Cred că știți ce s-a întâmplat, nu? Am dat click în afara jocului. Și în anunțul ăla care am scris că e anunț, dar nu mă auzeam deloc. Era dacă vreți un episod cu bătrânul bătrânilor care a fost în al 3-lea război mondial. Deci, uitați ce mi-a picat. Nu așa se țin pumnii. Deci, stai să zi, mi-a picat astăzi. Și într-un video în care nu s-a filmat nimic, mi-a picat. Asta cum îi zice? Scout cu rocket jumper. Deci eu mă plimbam pe toată harta. Și nu glumesc. Deci că din criticals o să mă ajute pe un server care sunt deja critice. Better the hell. Gisanator-ul și Gerati. MWM Pyro. Asta scrie pe mine. Scria. Așa. Boom! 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 Snipere nu așa se ține. Gisanator și plus că nu-l ai, nu știu ce-l ții. Dar nu știu cum poți să-l ții. Mă, nu nimeresc. Ci că shut up, you stupid Russian bitch. Chiar ne-am picat un cuțit? E fain dacă ne-ar pica un cuțit. Eu folosesc cunaiul. Deci, uitați-vă! Deci, uitați acolo jos, sub ăsta. Uitați-vă, are 3 mâini. Ăsta nu e om. Uitați-vă cum nici nu ține arma. Mai bine arma levitează. Efectiv, levitează. Deci nu merge să dai backstab. Așa, o murit și ăla. Și tu, you stupid Russian bitch. Frate, ar trebui să mă bag la ăștia pe care au făcut ăsta. Și cum ar veni să le... Nu să le dau report, dar oricum strică filmarea. Dacă îi mai lăsam, cred că îmi strică toată filmarea aia. Mă treci încoace, mamă ce fain e pălăria aia. Dar vreau să zic că now I see everything. Uitați aici, un heavy care nu ține nimic în mână. Magie. Fac magie.
De 2 ori critice. Jocule, dar nu știu ce nu scos chestia asta cu criticele. Voi ne trebuie să o scoată. Să nu ziceți voi în comentarii dacă ar trebui să o scoată. Dacă e un server cu critice, de ce ai mai ține critice? Pentru că nu știți. Daceți. Mie parcă îmi place mai mult să joc pe server așa decât să joc cu rank. Casual. Am level 46. Destul de mic. Pe un alt cont care nu filmez, dar așa.